Hei, salutare din nou! Unul dintre beneficiile pe care ni-l oferă acest stat acasă este că avem mai mult timp pentru noi. Vrând nevrând, avem acest timp. Avem timp să mai reparăm ceva prin casă când e de reparat, avem timp să ne bucurăm alături de cei dragi, să ne jucăm cu copii, să ne jucăm precum niște copii. Să citim. Și despre citit vom vorbi acum foarte pe scurt. Câteva, două, trei minuțele am să împărtășesc cu voi un mic fragment dintr-o carte, o carte excepțională, o carte pe care o înțelegi altfel de fiecare dată când o citești, pentru că altfel vezi lucrurile, având acumulate noi experiențe. Și dacă reușești să o citești de mai multe ori, poți să faci diferența. Nu e ușor, e o carte destul de... nu e subțirică, dar e o carte fascinantă și cutremurătoare în același timp. Prin sinceritatea cu care autorul își dezvăluie sufletul, întotdeauna am crezut că a scrie este un act de curaj, pentru că îți dezvălui sufletul și în același timp, prin neliniștile pe care le atinge și le trezește în sufletul cititorului sau le provoacă. Este vorba despre Raport către El Greco, Nikos Kazantzakis. Se vede invers pentru că e filmarea de așa natură. Dar voi citi un scurt fragment și vă recomand cu drag. Ne bucurăm că întreaga viață, văzută și nevăzută, e un mister profund. De nepătruns, de neînțeles, mai presus de rațiune, mai presus de dorință, mai presus de certitudine. Stau la taifas cu Tigraica, tovarășa mea de drum, și râdem de noi care suntem atât de aspri, atât de blânzi și atât de nesățioși. Râdem de nesațul nostru, deși știm sigur că într-o seară vom mușca din țărână și atunci ne vom... sătura pentru totdeauna. O suflete, o tovarăș al meu de călătorie, Tigraico, ce bucurie să trăiești, să iubești pământul și să privești moartea neînfricat. M-am sculat în zori, nerăbdător să mă plimb prin deșert. Luceafărul de ziua veghea încă o lumină palidă. Învăluia crestele munților, potârnichile se treziseră și muntele cu pieptul sfânt pe care a coborât Iehova răsuna de cârâitul lor. Cerul s-a luminat, zăpada de la poale se topise și se scurgea în nisip, dar sus pe munte zăpada strălucea roșiatic în cele din tâi raze ale soarelui. Nici urmă de glasuri, de apă, de iarbă verde. O solitudine inumană, nisipul și cerul. Într-un astfel de pustiu pot trăi doar două feluri de oameni, nebunii și preoții. Acolo mintea se clatină, nu de frică, ci de o teamă sacră. Își pierde cumpătul. Numai în pustiu se nasc sufletele aprinse, nesupuse, care se revoltă împotriva lui Dumnezeu și stau neînfricate înaintea lui. Și acolo mintea strălucește ca veșmintele Domnului. A doua zi, împreună cu părintele Agapie și cu părintele Pahomie, pictorul, am urcat pe vârful sfânt, citadela răpoasă în care Moise a stat față în față cu Dumnezeu și a vorbit cu el. De departe acest lanț de munți abrupt, de tot, pare o coamă întimistreț. Și cum urcam cele 3000 de trepte care duc de la poalele muntelui în vârf, am trecut pe sub o poartă boltită crăpată în stâncă. În clipa în care omul tremura de teama de a atinge piscul, un duhovnic aștepta în prag și îi asculta mărturisirea.
Cel care urca pe muntele Domnului trebuia să aibă mâinile curate și sufletul pur, altfel își pierdea viața. Astăzi, pragul e pustiu, mâinile sunt murdare, sufletele păcătoase pot trece fără frică, pentru că piscul nu le mai ucide. Un foarte scurt fragment din Raport către El Greco de Nikos Kazantzakis, o carte care, cum spuneam, pe care, cum spuneam, vă recomand cu drag, dar sigur vă recomand să citiți orice vreți voi, poate îmi recomandați voi mie câteva titluri de cărți. Să auzim numai de bine, toate cele bune!